Alimentele în prag de expirare aflate în tava special amenajată în vitrinele marilor magazine vor dispărea. Este decizia parlamentarilor care au aprobat un proiect de lege în acest sens. Mai exact, legea obligă marile magazine să încheie contracte cu organizații umanitare sau de protecție animalelor pentru a dona alimentele aflate aproape de data expirării. Cei care nu respectă noul act legislativ vor fi sancționați cu amenzi în valoare de 15.000 de lei. Inițiativa parlamentarilor este una lăudabilă în opinia giurgiuvenilor, însă aceștia spun că alimentele pregătite pentru donare trebuie verificate pentru a vedea dacă sunt conform legii și nu cumva expirate. De asemenea, oamenii spun că nu obișnuiesc să cumpere astfel de produse. Supermarketurile sunt obligate să doneze produsele aflate la reducere caselor de bătrâni și copii. Mi se pare foarte bine, corect mi se pare, că se dau câteva zile sau eu știu înainte de termenul de expirare a termenului de garanție că le cedează. Un lucru bun. Să-i țină tot așa. Foarte bine. E ok. Da, decât sau care sunt pe termen de expirare sau... Da, cele care mai au câteva zile până se expire. Da, foarte bine, da. Foarte bine. Este... Dumneavoastră cumpărați aceste produse? Nu prea. Deci... iau cele de promoții, dar care sunt la promoție, nu cu că pui mâine se expiră. Eu cred că este o inițiativă bună, chiar foarte bună, dar să se țină seama să nu fie expirate, că să nu punem în nesiguranță sănătatea. S-ar putea să existe și tendința asta să dea expirate deja. Eu cred că este o... Sunt convinsă că este o părere nouă. Dumneavoastră cumpărați astfel de produse care se află în acele tăvițe? Nu. Prefer să cumpăr de la piață proaspăt și să mi le pregătesc acasă, nu, și mai ales pentru copii. Nu cumpăr. Da, foarte bine. Da, chiar foarte bine să facă treaba asta. Sigur că. Dumneavoastră cumpărați astfel de produse aflate în acel colț special amenajat? Nu sunt bune. Nu sunt bune. Obligativitatea încheierii unor contracte cu organizații umanitare sau de protecție animalelor o vor avea și spațiile comerciale cu suprafețe de peste 400 de metri pătrați cu destinația de vânzare de produse alimentare. Proiectul de lege privind alimentele în prag de expirare a fost votat de senatori cu 60 de voturi pentru, 38 de voturi împotrivă și o abținere. Pentru ca legea să fie aplicată, trebuie să treacă și de Camera Deputaților ca for decizional.